4, 6, 8, pe mâine pălăm, pe mâine pălăm. Când mâinile sunt curate, noi atunci mâncăm. Când mâinile sunt curate, noi atunci mâncăm. 2, 4, 6, 8, pe mâine pălăm, pe mâine pălăm. Când mâinile sunt curate, noi atunci mâncăm, noi atunci mâncăm. Dacă mâinile sunt murdare, noi nu mâncăm nimic mâncare. Dacă mâinile sunt murdare, noi mâncare nu primim, noi mâncare nu primim. Noi trebuie să învățăm, să ne învățăm, să ne spălăm zilnic pe mânuțe, pe mânuțe. Noi dacă ne spălăm, noi atunci microbii nu-i mai luăm, nu-i mai luăm, nu-i mai luăm. Învățăm, învățăm, învățăm să ne spălăm, învățăm, învățăm, învățăm să ne spălăm. Da, copii, noi învățăm, noi învățăm, noi învățăm să ne spălăm. Zilnic, zilnic, de câte ori? De câte ori e nevoie, de câte ori e nevoie, noi atunci ne spălăm, ne ducem afară, ne jucăm. Când venim în casă, noi ne spălăm, noi ne spălăm, noi ne spălăm. Când mâncăm, noi ne spălăm, când mâncăm, noi ne spălăm, ne spălăm, ne spălăm, ne spălăm pe mâini, ne spălăm, ne spălăm, ne spălăm pe mâini. Da, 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 copii! Bravo! Ați învățat să ne spălăm pe mâini, dragii mei copilași! Bravo, copii! Sunteți niște deștepți! Bravo! Bravo! De asta, copii, noi am să fim întotdeauna sănătoși! Vă pup și ne vedem curând! La revedere!